Ucraina să câștige acest război. Este esențial să se întâmple asta. Noi trebuie să facem tot ce putem ca să introducem mai mulți bani pentru înzestrare armată. Este esențial să facem lucrul ăsta. Dragii mei, ăștia sunt tinerii care au protestat împotriva lui Călin Georgescu. Nu vreau copiii mei să arate așa. Dacă nu luăm toți atitudine, în curând, toată România va arăta așa. Dumnezeu să binecuvânteze România. S-au adunat bulangii, s-au adunat în protest. Le e frică, le e tare, credeți-mă, nu glumesc. Păi ce normalitate e asta, când vă ardeți între voi? Păi plecați dracul unde vreți, că mi-e scârbăgău de voi. Hai române, ești la voi și votează cu noroc. Dacă vrei să schimbi ceva, vezi cum pui tu ștampila. Sunt român în țara mea și nu susțin Ucraina. Copilul român moare de foame, n-are bani nici de mâncare. Cum ar fi să mergi pe stradă cu copilul tău și să apară în fața ta un mare curcubeu? Nu crea de la de soare, crea de la de persoane, să se lingă fața ta și să vadă fiica ta. Noi nu vrem așa ceva, nu susținem prostia. Prefer să rămân incul decât să-i văd cum se Hai române, ești la voi și votează cu noroc. Dacă vrei să schimbi ceva, vezi cum pui tu ștampila. Sunt român în țara mea și nu susțin Ucraina. Copilul român moare de foame, n-are bani nici de mâncare. Hai române, ești la voi și votează cu noroc. Dacă vrei să schimbi ceva, vezi cum pui tu ștampila. Sunt român în țara mea și nu susțin Ucraina. Copilul român moare de foame, n-are bani nici de mâncare.